Bună dimineața, stimați colegi. În baza articolului 16 alineatul 2, prin legea privind administrația publică locală, prin dispoziția 110 din 17 septembrie, am convocat ședința ordinară a Consiliului Șenet Codul. Participă 7 consilieri. În criteriul articolul 19, ședința este deliberativă, dacă la ea participă majoritatea consilierilor aleși. Ce părere aveți? Stimați prieteni, pentru onoarea Republicii Moldova, Municipiul și orașul Codul, vă rog să vă ridicați. Mulțumesc. Stimați consilier, în conformitate cu prevederea articolul 16 din legea 403 de administrație locală, este necesar de ales pe vot deschis cu majoritatea voturilor consilierilor prezenți în președinte pentru lucrările ședinței ordinare a Consiliului de Azi. Ce propunere aveți dumneavoastră? Alte candidaturi nu mai sunt? Cu cât sunt la? Nu examează. Cine este în candidatura domnului Făpșoi Sergiu ca să fie președintele ședinței din cauză? Umanism. Observator. Făpșoi. Da. Cine este împotrivă? Cine s-a abținut? Cine supun candidatura domnului Făpșoi să fie președintele ședinței de azi? Nu mai trebuie. Aproape. Au fost propunere, vreau să o pun în zboare. Puneți. Cine este în candidatura domnului Făpșoi ca să fie președintele ședinței de azi? Cine este împotrivă? Cine s-a abținut? Domnul Știni, luați la. Conformitate cu prevederile articolului 20 de legea privind administrația publică locală, Consiliul desemnează un consilier care va semna decizii de Consiliu în caz în care președintele ședinței se va afla în imposibilitate de a semna. Ce propunere aveți dumneavoastră? Cine este în candidatura domnului Făpșoi în caz dacă președintele ședinței va afla în imposibilitate de a semna Consiliul ședinței de azi? Cine este împotriva? Cine s-a abținut? Stimați colegi, eu în primul rând vreau să mulțumesc pentru votul de încredere. Deci, ați primit toți materiale, ați făcut cunoștință cu ordinea de zi a ședinței de astăzi. Ce propunere aveți referitor la ședința de astăzi? De petrecut, nu? De deschis, am vedere. Da. Deci ce propunerea ședința de astăzi să fie deschis? Cine este pentru ședința să fie deschis? Poftim votați. Mâinile împotrivă, nu sunt abțineri, nu sunt prin vot unanim, ședința este deschisă. Deci, ordinea de zi o aveți, ce propune aveți referitor la ordinea de zi? Poftim, domnul secretar. Stimați consilieri, în baza notei informative care au venit săptămâna trecută după ce a fost făcut ordinea de zi, solicită a exclude examinarea notificării întrebarea numărul 3 care aveți dumneavoastră în ordinea de zi, să fie exclusă din motivul că Cancelarea de Stat a expediat o notă informativă cu privire la încetarea notificării în cauză. Și mai am încă 4 proiecte de decizii care nu au fost consemnate de data trecută, ele includ pe ordine de zi. Prima, cu privire la înstrăinarea lotului de teren aferent casei locuite
individuale din strada Petuniței 17, doamnei Dudnic Elena, plus notă informativă asupra deciziei în cauză. Privind aprobarea actului de constatare pe teren cu înstrăinarea lotului de pământ, strada Sfântul Nicolae, cu numărul 11, domnului Urmaga Mihail, cu notă informativă. Privind la înstrăinarea lotului de teren aferent casei de locuit în strada Sicasu 2B, domnului Urmaga Mihail, și a patrulea proiect de decizie care solicită de a include pe ordine privind la anuarea autorizației de construcție numărul 48 de 2106-2011 de draft către SC Group. Sunt și 4 proiecte adăugătoare și excluderea întrebării numărul 3. Mulțumesc, colegi. Mai sunt propuneri, adăugiri, schimbări, măscări, ordine de zi? Nu sunt. Deci, stimați colegi, dacă nu sunt alte propuneri, atunci supun votului. Deci, excluderea din ordine de zi a întrebării 1/3 cu privire la examinarea notificării al Oficiului Teritorial Chișinău Cancelar de Stat, numărul 304 din 21/0/2013, privind abrogarea deciziei Consiliului Orașului Codru, numărul 443 din 19/06/2013, cu privire la permisiunea de a amenaja un lot de teren din strada Livadarilor. Poftim, cine este pentru aceea că întrebarea dată să fie exclusă în ordine de zi, poftim votați. Mulțumesc frumos mâinile. Împotrivă, abțineri nu sunt. Deci cu vot. Cu vot unanim, deci 17 persoane pentru întrebarea a fost exclusă. Deci a parvenit încă 4 proiecte de decizie. Da? Da, deci au parvenit încă 4 proiecte de decizie. Deci supunem votului ca să fie inclus în ordine de zi. Fiecare parte sau nu? Toate la pachet, da. Deci, proiectul de decizie număr de 4 a fost dat citire de către secretarul Consiliului și le-ați primit până la ședință. Poftim, este propunerea de a fi inclus în ordine de zi. Sunt alte propuneri? Nu. Cine este pentru aceste proiecte date să fie inclus în ordine de zi? Poftim, votați. Mulțumesc, jos mâinile. Împotrivă? Abțineri nu sunt. Cu vot unanim, aceste 4 proiecte au fost incluse în ordine de zi. Acum, stimați colegi, punem la vot ordine de zi în întregime cu proiecte care au fost propuse și cu punctul 1.3 exclus. Cine este pentru ordine de zi, poftim votați. Mulțumesc, jos mâinile. Împotrivă, nu sunt. Abțineri nu sunt. Prin vot unanim, ordine de zi a fost întărită. Referitor la mersul ședinței, ce propune aveți? Dezbatere? O oră. Deci este propunerea ca ședința să fie dusă timp de ore de lucru o oră de vreme. Cine este pentru propunerea, dacă o fi votați? Mulțumesc, jos mâinile, împotrivă, domnule, abțineri, nu sunt. Deci ordinea de zi, programul de lucru pentru azi este pentru o oră. Deci, în dezbatere, ce propunere? Până la cât? Până la 3 minute. Alte propuneri sunt? Nu sunt. Supunem votului. Cine este pentru aceea ca dezbatere să fie timp de 3 minute? Mulțumesc, jos mâinile. Împotriva, abțineri, 3 obținere. Nu. Vot unanim, deci dezbatere până la 3 minute. Poftim, dacă alte întrebări nu sunt, începem cu prima întrebare din ordinea de zi. 1/1. Privind la examinarea notificării Oficiului Teritorial Cadastral Chișinău din 14/2013. Cine este notificat? Aveți proiectul de decizie să dau citire? Nu. La vot. Fac să fie întrebări atunci. Domnul președinte. Ce? Întrebări sunt? Nu. Poftim, atunci punem la vot. Cine este pentru proiectul de decizie 1/1? Poftim, votați. Pentru 2. Împotrivă. Nu sunt abțineri? Tot mulțumim. Deci 15 abțineri, 2 pentru. Proiectul de decizie nu a fost acceptat. Întrebarea 1/2. Sau 6/2, mai corect. 6/2. Ce întrebări sunt la vot? La vot. Poftim. Cine este în proiectul de decizie? Poftim, votați. Pentru. Nu sunt. Împotrivă. Nu sunt. Abțineri. 17 abțineri. Deci în felul dat proiectul de decizie nu a fost adoptat. Întrebarea 6/3 a fost exclusă. 6/4. La vot. La vot. Cine este pentru proiect de decizie? Poftim, votați.
Pentru, nimeni. Abțineri. Toți. Și împotrivă, ce spus, voci ne-am gurgat-o. Nu sunt. Cu 70 abțineri, proiectul de decizie n-a trecut. 6/5. Poftim, întrebări? 6/5. Întrebări sunt? Nu. Cine este în proiectul de decizie 6/5? Poftim, votat. Pentru cine? 0. Abțineri. Împotrivă. 0. 70 abțineri. Proiectul de decizie n-a fost acceptat. 6/6. Să dau citire proiectul de decizie? Nu, la vot. Cine este pentru proiectul de decizie 6/6? Poftim, votați. Pentru, da? Cine este împotrivă? Mulțumesc, jos mâine. Împotrivă? Nu sunt. Abțineri? Nu sunt. Trecut? Proiectul 6/6 a fost acceptat cu majoritatea voturilor. Proiectul 6/7. 6/7. Privind la executarea hotărârii de bloc numărul 3CA 139, fracțiune 11.04.01.2012. Privind la străinarea lotului de pământ aferent suprafața de 14,30 și 70 din suprafața total de 20, în conformitate cu hotărârea judecătorii de bloc numărul 3CA 139, fracțiune 11.04.01.2012. Сергей, да чьи проблема у Григорополя? Что видно у Григорополя? Инстанция... Так и есть и территория бывшей Молдовы. Он командировался. У меня были дела с ним и... Подождите, ну, у нас не признанная республика Григорополь. Что мы имеем у жителей? Не, есть. Территория nostru din cauza conflictului Transnistria a fost tratată... Прикомандирован все поручения. Poftim, domnul Corin. Паспорт, eu propun să nu orice materiale în cauză ieșind din avizul Comisiei Juridice au fost transmis, materialele urmează să fie transmise în procuratură pentru decizia în cauză. Propun să ne abținem la întrebarea în cauză. Mult clar. Mai sunt întrebări? Mai sunt o report de asexul la întrebarea dată? Nu sunt. La vot, da? Cine este pentru proiectul de decizie? Poftim, votați. Pentru. 0. Împotrivă. 0. Abțineri. 18 abțineri. Proiectul de decizie nu a fost acceptat. Proiectul de decizie 6/8. Poftim, cine are întrebări? La vot. La vot. Cine este în proiectul de decizie? Poftim, votați. Pentru. 0. Împotrivă. 0. Abțineri. 18. Proiectul de decizie n-a fost acceptat. Proiectul de decizie 6/9. 6 fracție 9 privind la executarea hotărârii judecătorii sectorul centru numărul 2, faza 765. La vot. La vot. Cine este în proiectul de decizie 6/9? Poftim, votați. Pentru. Da. 12 pentru. Vă rog jos mâinile. 13, domnule. Asta pentru. 12. Ce scuze? Văd că sunt între discuții la întrebarea dată. Sunt întrebări la întrebarea dată? Da, o întrebare. Da, poftim, domnul profesor. La Victoria, care plan a fost? Care a fost realizat la... Da, 2 vieții... Așa, da? Ok. Da. Deci mai sunt întrebări la întrebarea 6/9. Nu sunt. Atunci supun votului. Proiectul decizie 6/9. Cine este pentru proiectul decizie 6/9? Poftim, votați. Mulțumesc, jos mâinile. 18 pentru. Împotrivă. 0. Abțineri. 0. Proiectul decizie este adoptat. Proiectul decizie 6/10. Privind la executarea hotărârii judecătorii sectorul centru numărul 3CA 169 din 09/06/2011. Poftim, cine este în proiect de decizie? Poftim, votați. Mulțumesc, jos mâinile. Împotrivă. Împotrivă este 0. Abțineri. 0. Proiect de decizie a fost acceptat cu 18 voturi pentru. 6/11. Poftim, ce întrebări? La vot. Cine este pentru proiect de decizie 6/11? Poftim, votați. Pentru. 0. Împotrivă. 0. Abțineri. 18. Mulțumesc.
Proiectul decizie 6/12. Проверено экземпляре подарили сектору центра номер 3 ЧА подожди практизиции день 10/10/2010. Întrebări sunt? La vot. Cine este în proiectul decizie 6/12? Poftim votați. Pentru. 0. Împotrivă. 0. Abțineri. 18. Proiectul decizie 6/13. Poftim. Ce trebuie să zic? La vot. Cine este pe proiectul decizie 6/13? Poftim votați. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Doamna Колесник. Да я не înțeles ce e ce. 9. 10, 10. И что здесь? 10, dacă doamna Колесник. Atunci întrebări sunt. 10 pentru. Încă o dată. Poate întrebări sunt la Întrebări sunt? Nu sunt. Это у Asta нас sunt doar. в соответствии с положением Да. по контракту. Все. Da. Deci punem la vot. Cine este pentru proiect decizie 6/13? Poftim votați. Numărul 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 voturi. 12 pentru. Împotrivă. 0. Abțineri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Deci proiect decizie. Da? 10 pentru. 12 pentru. Deci proiect decizie cu 2 voturi a fost acceptat. Proiectul decizie 6/14. La vot. Cine este pentru proiect decizie 6/14? Poftim votați. Mulțumesc jos mâinile. Împotrivă. 0. Abțineri. 1. Deci 17 pentru o abținere. Proiect decizie a fost adoptat. Proiectul decizie 6/15. Întrebări. La vot. Cine este proiect decizie 6/15? Poftim votați. Pentru. Mulțumesc. Împotrivă. 1. Abținere. Abținere. 17 pentru abținere. Știți că și împotrivă. Poate răzgândire, împotrivă. Proiect decizie 6/16. Întrebări sunt? La vot. Cine este pentru proiect decizie 6/16? Poftim votați. Pentru. 400 даем, да? Mulțumesc, jos mâinile. Împotrivă. 0. Abținere. 0. 18 pentru. Proiect decizie a fost adoptat. 6/17. La vot. Cine este pentru proiect decizie 6/17? Poftim votați. Pentru. Cine? Numără. 12 pentru. Împotrivă. Rus Andrei, nicio scuză. 13. 13 pentru. Împotrivă. 0. Abținere. Deci, stimați colegi, de acolo tot și-au fost 12. 12 voturi pentru, 6 abțineri. Suntem în sală 18 consilieri. Deci proiectul decizie a fost adoptat cu 12 voturi pentru. Proiectul decizie 6/18. Întrebări sunt? La vot. La vot. Cine este А что pentru? здесь мы даем 400? Что-то я ничего не поняла. 2. 3. Пoftim. Cine este? Какой еще? Сейчас. 18. 18. А что тут написано? 0,1470. Человека мало просто, он хочет. Мало, еще хочет, да? 15? Объясни мне, Виктория, что здесь. Тут еще добавочно даем 3 сотки. 300 в конце. Da. В конце 3 сотки даем, Da, да? da. La vot. La vot. Cine este pentru proiect decizie? Poftim votați. Pentru. Pentru. 11 pentru. Deci 11. Eu nu mă rog o dată. Rog frumos încă o dată, rog frumos mâini încă o dată sus. 10, da? 10 pentru. Împotrivă. 0. Abțineri. 8. 10 pentru, 8 împotrivă. Proiect decizie n-a fost acceptat. 6/19. Abținut, abținere 8. Da, da. 6/19. Întrebări sunt? Nu. Cine este pe proiect decizie 6/19? Putem votați. Pentru.
11 pentru. Împotrivă, rog jos mâinile. Împotrivă, 0, abțineri. 10 pentru și 8 abțineri. Proiect de decizie. Deci proiect de decizie n-a trecut. Proiectul decizie 6/20. Întrebări sunt? La vot. Cine este pentru proiect de decizie 6/20? Poftim votați. Patru, din 7 șote dăm 4, da? Legal, din șoate, nu. Sub casă. Vă mulțumesc, jos mâine. Împotrivă. 0. Abțineri. 0. Proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. 6/21. Ce întrebări aveți la proiectul de decizie? La vot. Cine este pentru proiectul de decizie 6/21? Poftim votați. Mulțumesc. Jos mâine. Împotrivă. 0. Abțineri. 0. Proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. Proiect de decizie 6/22. Întrebări sunt? Nu, la vot. La vot. Cine este în proiectul de decizie 6/22? Poftim votați. Mulțumesc, jos mâinile. Împotrivă. 0. Abțineri. 0. Proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. Proiect de decizie 6/23. Poftim. Și întrebări? La vot. La vot. Conform planului. Asta e blocul primul. Нет, там между Касса двумя домами, приведения. между двумя домами находится здание так разрешенное. 14/4. Poftim, supunem votul, proiectul decizie votului. Doamna Victoria, vă rog frumos să vă dați concretizați când o să facem decizia. Adresa. Ну, индикаты на яйца, спальник, индикатор acolo Deci, stimați colegi, aici doamna Victoria o să rectifice adresa corectă. Nu, adresa așa și o să fie 14 bani, simplu mai departe persoana adresată la noi și o să aibă adresa corectă. O altă adresă. Atunci deja schimbați postecul, spuneți încă un număr. BA. Da, da. Bine, poftim, cine este predecis, poftim votați. Pentru. Sumesc jos mâinile. Împotrivă. 0. Abțineri. Pentru proiectul de decizie a fost adoptat 18 voturi pentru. Întrebarea 1/24. 6/24. Întrebări sunt? Nu. La vot. Cine este pentru proiect de decizie 6/24? Poftim votați. 16 pentru, 17 pentru, 18 pentru, împotrivă, rog jos mâine, împotrivă, 0, abține 0, proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. Întrebarea 6/25, întrebări? Nu, la vot. La vot, cine este în proiect de decizie 6/25, poftim votați. Mulțumesc, jos mâinile, împotrivă, 0, abține. Abține? Nu. Proiect de decizie a fost votat cu 18 voturi pentru. Proiect de decizie 6/26. La vot. Cine este pentru proiect de decizie 6/26? Poftim votați. Da. Număr votul. 18 pentru. Împotrivă. 0. Abțineri 0. Proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. Proiectul decizie 6/27. Poftim și întrebări aveți. Am o mică rectificare la întrebare în cauză. La punctul numărul 1 se atribuie în proprietate privată domnul Vrabie Elena și Vrabie Valeriu, teren Aferent construcție, la preț normativ. la preț normativ, poziția 1. De adăugat după teren aferent și suprafață în cauză, la preț normativ, la poziția 1. Clar. Sunt întrebări? Nu. Cine este pentru proiectul decizie cu adăugirea care a făcut-o domnul secretar? Poftim, votați. Numărul votului. Împotrivă. Pentru, încă o dată, pentru.
0. Împotrivă? 0. Abțineri? 18 abțineri. Proiectul de decizie n-a fost acceptat. Proiectul de decizie care a fost celelalte 4 care au parvenit. La vot. Da. Proiectul de decizie 6/27 sau 6/27 cu privire la întrăinarea lotului de din 3 case locuite individuale Turtic Elena. Poftim și întrebări sunt. La vot. Cine este pentru proiect de decizie? Poftim votați. Pentru. Mulțumesc. Jos mâinile. Împotrivă. 0. Abțineri. 0. Proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. Proiectul de decizie următor. Cu privire la aprobarea actului de constatare pe teren cu Maga nivel. Cine este pentru proiect de decizie? Poftim votați. Pentru. Mulțumesc. Jos mâinile. Împotrivă. 0. Abțineri. 0. Proiect de decizie a fost adoptat cu 18 voturi pentru. Următorul proiect. Privind la antrenarea lotului Sifasul 2 la vot. Cine este pentru proiect de decizie? Poftim votați. Pentru. Mulțumesc, jos mâini. Împotrivă. Abțineri. 0. Deci proiect de decizie a fost adoptat cu 8 voturi pentru. Și care mulțumită? Ultimul proiect. Cu privire la anularea autorizației de construcție nu 48 din 2 cancerul 6 domnului Irgan către SC GSP Group. Poftim, ce trebuie sunt aici? Dacă nu-și să aminte la ședința anterioară, proiectul de decizie înaintat de către colegul dumneavoastră, proiectul de decizie 531, au fost înaintate pe ordine de zi. Au fost votate de către dumneavoastră, în caz eu este nota informativă care este anexată la acest proiect. Se dau citire aceste note informative. La vot. Aici, Costușeni, 8-3, da, domnul Victor? Da. Deci încălcări spate mari, stimați colegi, trebuie anulat autorizație, deoarece practic au venit autorizația în 2011 și nu s-a făcut niciun nimic până acum de mult. Autorizația făcută la sinistrătorii deja au expirat. Trebuie anulat, așa se trebuie. Deja au expirat, domnul consilier. Poate? Stimați consilieri, ei au expirat. Eu au expirat, da. Noi nu avem voie să nu luăm decât Trebuie anulat. Și totodată deja se încalcă modalitatea de vot, deoarece actul este elaborat de către fost semnat de către primar, secretar, arhitectorul, ceea ce este registrat la Inspecția Statului Consiliu și Consiliul de motiv nu este prevăzut după competențele sale ca să voteze acest proiect de decizie. În nota informativă eu am expus repetitor la Stimați colegi, vă rog frumos să vă expuneți pozitiv asupra proiectului dat, deoarece sunt încălcări în flagrant. Primul lucru care a fost depășit ilegal de către GSP Group a fost că nu s-a cerut acordul obligatoriu. Ceri acordul gestionalul, acordul vecinilor vis-a-vis de extindere, vis-a-vis de terasă, vis-a-vis de bar și mai departe. Stimați consilieri, dacă îmi permiteți să vă dau citire note informative și să înțelegeți poziția mea. Și mai mult ca atât, s-a depășit situația asta, ilegal dumnealor au edificat, bine mersi, merg înainte. Mai mult ca atât, autorizația au fost eliberată în 2011, dumnealor n-a putut nici un pui nimica și fără autorizația, doamne depășite, au început acum 3 luni în urmă construcții respective. Dar dat e expirat, să mai putem. Stimați colegi, am fost la inspectorat și că emitentul trebuie să o anuleze, deoarece în mandatul trecut a semnat primarul Mazur. Cine e emitentul, domnule? Mazur a semnat-o și mai mult că atât autorizația nu a fost semnată decât arhitectul. Verenia albă trebuie să semneze obligatoriu. Mazur stă la 2 ori. Mai sunt doar reflexiuni să citesc nota mea informativă ca să înțelegeți poziția mea din care cauză nu a fost contrasemnat prezenta decizie. În urma examinării chestiunii în cauză, proiectul care a fost înaintat pe ordine de zi prin semnături la 7 consilieri și ulterior a fost aprobată decizia 5/31 din 02/07/2013 și privind la anuarea autorizației de construcție numărul 48 din 21/06/2011, eliberat către GSP Group, consider că decizia în cauză este legală, că nu s-a luat în considerație următoare. Potrivit articolului 8, alineatul 1, alineatul 2, de legea privind actele normative ale guvernului, ale administrației publice centrale și locale, numărul 317 din 18/07/2013, ierarhia actelor normative se structurează în funcție de categoria acestor și autoritatea publică competentă de a limite.
Categoriile de acte normative și limite de competență privind emiterea lor sunt stabilite prin Constituția Republicii Moldova, prin legea cu privire la guvern, prin prezenta lege și prin alte acte normative. Având de articolul 1 a legii numărul 436 privind administrația publică locală, Consiliul Local este autoritatea reprezentativă și deliberativă a populației în unități administrativ teritorial de nivelul 1 sau a 2-lea, aleasă în vederea soluționării probleme de interes local. Conform articolului 19 și latul 3, în realizarea competențelor sale, Consiliul Local adoptă decizii cu votul majorității consilierilor prezenți, cu excepția cazului în care legea sau regulamentul Consiliului cere un număr mai mare de voturi. În cazul parității de voturi, nu se adoptă nicio decizie, dezbatere fiind reluată la ședința următoare. Conform articolul 1 a legii privind administrația publică locală, primarul este autoritatea reprezentativă a populației unității administrative teritorială și executivă a Consiliului Local. Și conform articolul 32 alineatul 1 din legea menționată mai sus, în exercitarea atribuțiilor sale, primarul emite dispoziții cu caracter normativ și legal. Potrivit articolul 2 din legea 163 din 0907-2010 privind autorizarea executării lucrărilor de construcție, autorizația de construcție este act eliberat de către emitent prin care se autorizează executarea lucrărilor de construcție în temeiul și respectarea certificatului de urbanism prin proiectare și a documentației de proiect elaborate, avizate, verificate și aprobate. Emitent fiind autoritatea executivă a administrației publice locale. Autorizația de construcție numărul 48 din 2106-2011 a fost semnată de către primar, secretar, arhitectul și ubirour. A fost înregistrată la inspecție de stat în construcție cu numărul 822 din 2107-2011. Astfel, acest act nu poate fi anulat de către Consiliul Local de motiv cum este prevăzut în competențele sale potrivit articolul 14 a legii privind administrația publică locală. Având în vedere articolul 26, legea 793, 2000 Concesul administrativ, unde este prevăzut temeiul anulării actului administrativ contestat, litera B este ilegal ca fiind emis cu încălcarea competenței. Contextul expus anterior, în baza articolului 20, alineatul 1 a legii privind administrația publică locală, consider oportun de înainta, repetat, spre examinarea proiectului decizii privind la anuarea autorizației de construcție, numărul 48 din 2106-2011 și livrat, către GSC GSP Group. Secretarul Consiliului Roșnic Post, Orășinesc Codru, Sergiu Dănos. Motiv, sunt întrebări. Da. Еще раз, если можно прочитать. Eu pot să mă citesc încă o dată. De la o lună. Bun, mai sunt ori să-i spun întrebarea la? Nu. Nu sunt. Poftim, cine este, spune votul proiectul decizie? Proiectul decizie care? 630 care a fost înaintat de domnul Victor. De către domnul secretar. Poftim, cine este proiectul decizie? Poftim, votați. Cine este? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Da, ajung. 14 pentru. Împotrivă, sunt? Nu. Abțineri. 3 abțineri. Deci proiectul decizie a fost adoptat. Stimați colegi, ori deja a epuizat. Deci, timp mai este până la sfârșitul programului. Cine este, a vorbit, propune să închide ședința pentru închiderea ședinței, pot fi votat. Mulțumesc, jos mâinte. Împotriva. Abțineri. Ședința este închisă prin majoritate voturi. Mulțumim mult. La revedere.